speranței în nu cer să mă iubiți. Și astăzi, ca și eu, un mâine mă înspăimântă și azi, cum altă dată, un ieri am îngropat. Alt ieri, cum un alt mâine, mereu mai împăcat când omul se ridică printr-o cădere sfântă. Că dintre toți, săracul e veșnic, îndopat de struți, fără de pene, ce sunt născuți să mintă. Și astăzi, ca și ieri, un mâine mă spăimântă și azi, cum altă dată, un ieri am îngropat. Fără să moară, morți, doar la murguri cântă, cerând să li se facă și lor cât un rabat pentru a trece stixul rare ori la țintă. Dar, dintre cele multe, deși nu-s vinovat, și astăzi, ca și ieri, un mâine mă spăimântă. Niciodată cuvintele, poezie dragă mie din Ana Perena. Ne căutăm ca izvorul marea și cum noaptea, visul, cu privirea zarea și o mătuială. Niciodată cuvintele nu au fost atât de firave, dar cameleon știe să-și ascundă prezența în fața primejdiei ca o viață anii și cum pașii drumul ca un mal pe altul sub un pod de gânduri. Totdeauna primele lovituri fi vor mai puternice, totuși rana de pe urmă ucide, cum o stea pe alta într-o lume oarbă. Din marsupiul îngerilor vi sunt. Vă las. Îndepărtându-mă, încerc amiezelor să le redau culoarea. Luminile îmi caută mirarea, eternizând atâtea puncte încerc. Nu mai am timp, dar caut din alt unghi tăcerile să le contemplu pace. Idei se reîntorc sub carapace, nu mai rămâne decât falsul junghi. Visând, găsesc alte culori în perne, ecourile celuilalt Black Horse rămân pe urma lor când firea cerne. De multe ori convins că vă las vouă exilul sfânt din care m-am întors și vă voi da o altă carte nouă. Și ultima poezie, Naștere, din volumul de față, Niciodată cuvintele. Greu mă adun, ușor mă mart. Hotar între am fost și sunt. Elimin unghiuri dintr-un cartor, cu mulțimea mă înfrunt. Retras cu numerele prime, găsind în cerc o rază scundă, hrănesc pe drum câteva rime, echidistanța mă inundă, pătrun multiplul infinit, amanetez un pi și-l cânt, uitând că azi am devenit număr impar, număr de sfânt. Mulțumim, scriitoare Ieda Neuntaică, pentru acest minunat moment poetic și dăm cuvântul autorului, către care cele mai multe